Biroul haos total. Vânzările fluctuante rău. Azi am nevoie de 3 oameni, mâine de 20. Facturile? Uriașe. Cred și eu, dacă plătesc permanent chirie și utilități pentru 20 de oameni, iar la birou vin doar câțiva. Doamne, când se vor termina toate problemele astea? Când o să ai un sediu ca lumea. Cu Regus beneficiezi de servicii all-inclusiv care cuprind mentenanță, curățenie, internet, secretariat, acces 24/7, săli de meeting, bucătărie amenajată și o cafea grozavă. În plus, ai un contract flexibil atât ca suprafață a biroului, cât și ca perioadă de închiriere de la o lună până la 24 de luni și scapi de bătăile de cap cu amenajarea și întreținerea. Programează un tur. Te așteptăm la Regus, în Cluj-Napoca, Brașov, București și în peste alte 1000 de orașe din lume. Află mai multe pe regus.com.